Oameni care o primeze? Ia! Am frânat un pic. Da, nu țără. Dai un pic. Hai, Dumitre, sfici. Hai, sfiche deschiduri. Stefani, Leoni. Dar lasă, nu-i bai, dar nu-i fi. Hai să văd. Unde vă să meargă suba? Prrrr. Oh, Dai mă țără. Hai, înfrânați unul. Oh, nebună, oh. Înfrânați unul că nu poți că trec telefonul. Înfrâne, mă, mai tare, trage-i frână. Pula în inima, ai toți că nu mai le trebuie să întrerugiți. Vă întrerugiți, vă pui, dacă întrerugiți, vă pui. Eu să zic. Hai să vă suiți-vă, sui Leoni, stragi. Sui, stăți vă acolo. Dai n-a mers, lasă-mi. Ce-ai apă? Eu înainte, ce-ai apă? O să mergește, ce-a multă cea. Ce-a multă cea. Oh! Nu merg suba vașele mele. O înfrână bine, bă. Sorum, du-te. Sunt rușinite. Înainte, Leoni. Așa, mă. Așa, după el o... De acolo să-mi pornesc. Suiți acolo. Cea, chiar. Cea multă, cea. Dar stai, bă, să vedem.